este un exemplu negativ ca o echipă la care un patron face schimbările și face primul 11 să câștige campionatul. Pentru că toți ceilalți patroni ar urma acest exemplu. Asta e realitatea. E rău ca o echipă a care antrenor își înjură jucătorii și care se comportă cu ei urât și care... Dar și ca seară, Gigi Becali a învins un alt patron din prima ligă din România. Bun, ok, acum dacă ar trebui... Sau da, te-aș asta ruga este Gică Hagi, este patronul echipei Faro. Te-aș ruga să apreciez faptul că am răspuns la întrebare, o întrebare la care de obicei răspund cu apreciez. Nu comentez, da. Deci, în momentul în care cineva care într-un anumit mod sau în mai multe moduri jicnește jucătorii, nu e cazul lui Gigi Becali, la care face echipele. N-ai fost niciodată jignit de Gigi Becali? Poate m-am simțit jignit, dar nu cred că am fost jignit. Nu cred că am fost jignit. Nu vorbeam de Gigi Becali. Vorbeam de un antrenor dar care și vorba, un antrenor care și un antrenor care și înjură și nu, n-am fost niciodată jignit. Poate m-am simțit eu jignit, dar asta e problema mea. Nu, n-a vorbit, n-a avut niciodată la adresa mea cuvinte urâte. Dar un antrenor care și înjură jucători și câștigă campionatul este un exemplu negativ pentru ceilalți jucători și pentru ceilalți antrenori. Ei se gândesc, dacă el a reușit așa, trebuie să-mi înjur și eu jucătorii. Pe de altă parte, și ce spunea Laszlo Bălonii când a ieșit viitorul campioană? Prima oară, deci prima oară când această echipă de sub conducerea lui Gică Hagi, care acum se cheamă Farul și care pe atunci se numea Viitorul, când a ieșit campioană, Laszlo Bălonii spunea că este un lucru rău pentru campionatul României. Deci este rău, în opinia unora, ca FCSB cu Gigi Becali la timonă să iasă campioană? Pentru Laszlo Bălonii era rău să iasă Farul, sau mă rog, Viitorul, cum se chema atunci, campioană. Pentru că, zice Laszlo Bălonii, când un club producător, sunt două mari tipuri de cluburi pe lumea asta, cred că în opinia lui Bălonii, cluburile producătoare și cluburile, să le zicem așa, culegătoare. Da? Care culeg aceste valori pe care le creează cluburile producătoare. E bine, dacă un club care produce jucători iese campion, ăla este un semn rău pentru fotbalul din acea țară. Zice Bălonii. Explicit n-am spus că ar fi un lucru negativ dacă FCSB ar lua titlul. Am construit răspunsul și raționamentul în mod general. După aceea se pot lua concluzie în raport cu ceea ce e pe prompter. Ai putea să repeți întrebarea? Am înțeles contextul, scuze-mă, dar am fost foarte... Nu, asta remarcam că, pe de o parte, există această opinie că e rău dacă FCSB iese cu Gigi Becali, e la conducere campion, dar aduceam aminte de acest exemplu, că Bălonii a spus că a fost rău când a ieșit Viitorul campioană, pentru că dacă o echipă care produce jucători iese campioană, ăla este un lucru rău pentru fotbalul respectiv și că nu este ceva firesc. Firesc este ca echipele puternice să devină campioane, în opinia lui Laszlo Bălonii, și nu echipele care produc jucători. Poate fi un raționament destul de solid. Sigur, dacă asta se întâmplă mai mulți ani la rând, într-adevăr, poate deveni o problemă, dar fiind, să-i spunem, o singură dată s-a întâmplat asta, sau ca un accident, chiar un accident, o echipă a câștigat titlul, nu poate fi un accident, dar e un accident în contextul în care înainte de asta FCSB a câștigat de 3 ori la rând sau Steaua o dată și FCSB de 2 ori. Și... Te-ai corectat acum să nu greșești. Da, cred. Cred că așa a fost. Steaua o dată și FCSB de 2 ori. Apoi a fost Farul, sau Viitorul, apoi a fost, de fapt nu, a fost Astra, apoi Viitorul și acum 5 ani Cluj. Deci o echipă producătoare. S-a întâmplat o singură dată ca o echipă producătoare să câștige titlul în ultimii 11 ani. E, cumva, nu e regula, e excepția de la regulă. Aș spune că ce a făcut Viitorul este unic în fotbalul nostru cu acel titlu, nu doar în ultimii 11 ani, în istoria, nu știu, ne ducem niște zeci de ani în urmă și nu mai găsim așa ceva.